Operații cu limite de șiruri. Oricare ar fi un A din mulțimea numerelor reale, vom avea următoarele proprietăți la adunare. Vom avea A plus minus infinit egal plus minus infinit. Infinit plus infinit egal infinit. Minus infinit minus infinit egal cu minus infinit. A doua proprietate la înmulțire. Vom avea A ori plus minus infinit, care este plus minus semnul lui A, semn A, ori infinit. Plus minus infinit ori plus minus infinit egal cu plus infinit. Plus minus infinit ori minus plus infinit egal minus infinit. A treia proprietate la împărțire. Zero supra A egal cu 0, unde A trebuie să fie diferit de 0, ca numitorul să fie diferit de 0, să existe împărțirea. A supra 0 plus sau minus este plus minus semnul lui A ori infinit, unde A să fie diferit de 0. Plus minus infinit supra A egal plus minus semnul lui A ori infinit, la fel A diferit de 0. Plus infinit supra plus minus 0 va fi plus infinit, iar minus infinit supra plus minus 0 va fi minus infinit. Deci contează semnul lui plus infinit sau minus infinit. A patra proprietate la puteri. A la puterea plus infinit va fi egal cu, în două cazuri, vom avea două cazuri, va fi plus infinit sau va putea fi 0. Pentru prima ramură este plus infinit dacă A este mai mare decât 1. Deci 1, 2 la orice putere va fi spre plus infinit, iar 0 dacă A se cuprinde în intervalul 0, 1. A la minus infinit va fi 0 sau 1 supra 1 la minus infinit, se mai poate scrie 1 supra A la infinit. Deci poate fi 0 dacă A este mai mare decât 1. 1 supra ceva foarte mare va tinde spre 0 și plus infinit, la fel, A este cuprins între 0 și 1. Alt caz ar putea fi 0 cu plus la puterea minus infinit egal plus infinit,
minus 0 cu minus la minus infinit egal cu minus infinit și plus infinit la plus infinit este infinit și plus infinit la puterea minus infinit este 0 cu plus, sau care se poate la fel, 1 supra infinit, totul la puterea infinit.